Crăciunul a trecut, dar colindătorii nu și-au terminat încă treaba, mai au multe de urat ca să începem anul viitor bine, nu? Ieri pe străzile din Piatra Neamț s-au defilat capra, ursul și călușarii. La fel s-a întâmplat și în Suceava, acolo au fost peste 1000 de urători. Nu ți-e frică de mascați? Ba da! A fost zarvă mare ieri pe străzile Sucevei. Peste 1000 de colindători le-au arătat curioșilor datinile și obiceiurile de iarnă pe care le-au moștenit din moș strămoș. Vă ofer, cred că, cea mai mare paradă a obiceiurilor de anul nou. De unde ai costumul? De la bunici. De la bunici? Da. Din ce au plătit? Că văd că aveți monede, căluțe, medalii. Ceah? Mâini, epoleți, medalioane, cabat, cănăfuri. Astea-s vechi, astea-s de pe timpul austro-ungarilor, așa se porta atunci, nu era obiceiul atunci. Mii de suceveni au ieșit pe bulevard ca să vadă alaiul de urători. Cum e balada anul acesta? E mai organizată față de ceilalți ani. E mai frumoasă sau nu? Este mult mai frumoasă. Impresionantă. Impresionantă. E mai mare ca în alți ani? E mai frumoasă ca în alți ani. La fel de încântați au fost și oamenii din Piatra Neamț. Festivalul de datin și obiceiuri strămoșești a adunat în stradă sute de localnici. Unde se fac datin și obiceiuri aici în Moldova? Cum să ne spari? Frumos! Dacă cu timpul mai ține timp așa, cam să dispară, ales de aici la noi, din comună, din Roznov. Tot îmi placă, e ceva deosebit. N-aș putea să spun ceva anume. Din stradă, spectacolul s-a mutat într-un cămin cultural.